Familia regală a pornit în această dimineață într-un drum simbolic cu trenul regal pentru a marca Ziua Națională a României. În tren din Sinai a urcat Principesa Margareta, Principele Radu, Principele Nicolae, Arhiducesa Maria Magdalena Austriei, copii, bătrâni și ambasadori. În trenul regal au mai urcat ambasadorul Republicii Cehe în România, ambasadorul Spaniei, al Germaniei, dar și cel al Iordaniei. Autoritățile din Sinaia, dar și peste 200 de cetățeni, le-au urat drum bun membrilor familiei regale și invitaților săi. Mulțumim și vă, la fel. Pentru români de zi mai la mulți ani și sper să fie mai cald anul viitor, dar totuși să fie o zi frumoasă. La mulți ani, la mulți ani. Evident, este un simbol, este un lucru extrem de onorant, pentru că Sinaia a fost leagănul monarhiei în România. Sinaia s-a construit în jurul castelului Peleș și s-a renoit o tradiție. Pe vremuri, familia regală pleca de la Sinaia la București. Iată că și acum, de Ziua Națională a României, acest lucru se întâmplă. Familia regală a stat pe peronul gării din Ploiești 15 minute. Mulțimea a scandat numele regelui Mihai. Principesa a fost întâmpinată cu pâine și sare, dar și cu foarte multe flori. De altfel, principesa a purtat tot timpul un superb buchet făcut din trandafir roșii, galbeni și albaștri. Valeria. Primul e iarnă, primul e 1 decembrie. Da, prima e iarnă, prima e zăpadă. Prima e zăpadă. Prima e întâlnire cu casa regală. Prima e iarnă. Ah, o sărăcie. Valeria. Valeria, da. Și sperăm că nu ultima întâlnire a ei cu casa regală. Doamne ajută pe viitor. Ne rugăm venim în fiecare an. E căldură în suflete pentru că sper să nu simtă frigul de afară. Azi e o zi în care trebuie să fim mândri și uniți. La mulți ani, vă mulțumesc pentru primirea dumneavoastră. Trenul regal a fost comandat de regele Ferdinand, societății italiene Ernesto Breda di Milano. Vagoanele și locomotiva cu aburi au fost finalizate însă abia după moartea sa în 1928. Garnitura originală, care se păstrează și astăzi, este compusă din 5 vagoane. Un vagon sufragerie, un dormitor regal cu baie complet utilată și 3 cușete pentru însoțitorii demnitarilor. Finisajele interioarelor sunt prețioase, mobilierul și lambriurile fiind finisate cu furniri de esențe nobile, trandafir, mahon și nuc. Scaunele și fotolile sunt tapisate cu piele de Cordova. Corpurile de iluminat sunt realizate la manufacturile din Murano, iar vazele și scrumirele au fost fabricate din alabastru. Călătoria simbolică se va încheia duminică seară la București, unde familia regală și invitații săi vor fi aduși în gara Băneasa.